popor pe care istoria l-a supus unor cumplite încercări și în trecut, iar împreună am reușit să le depășim pe toate cu bine. Astăzi, în lupta de a limita efectele nocive ale epidemiei provocate de corona, date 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 de coronavirus. Am demonstrat că putem câștiga orice luptă, oricât de grea, orice luptă, oricât de grea, baza bună trece primejdea rea. Am demonstrat că putem câștiga orice luptă, oricât de grea, orice luptă, oricât de grea, baza bună trece primejdea rea. Date de corona, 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 date de coronavirus, date de corona, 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 date de coronavirus. Un mesaj special medicilor și personalului medical care au demonstrat profesionalism și o extraordinară dedicare. Date de corona, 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 date de coronavirus. Am demonstrat că putem câștiga orice luptă, oricât de grea, orice luptă, oricât de grea, baza bună trece primejdea rea. Am demonstrat că putem câștiga orice luptă, oricât de grea, orice luptă, oricât de grea, baza bună trece primejdea rea. Date de corona, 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 date de coronavirus, date de corona, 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 date de coronavirus.